maică Românie. E rândul nostru să luptăm și din pământul ce ne arde nici o fărâmă să nu dăm. Nu plânge, maică Românie. Pentru dreptate noi pierim. Copiii noștri peste veacuri onoare ne vor da. O știm. Acum ori niciodată, așa ne-a chemat patria la arme. Regele nostru, Ferdinand, zicea: de noi atârnă să scăpăm de sub stăpânirea străină pe frații noștri de peste munți și de pe plaiurile Bucovinei, cu Dumnezeu înainte. Când a venit ordinul să punem mâna pe arme și să lăsăm în urmă casa și pământul, era ultima coasă dinaintea toamnei. Era în 916, august. Cu 2 ani înainte, aflarăm că la Sarajevo, mâna neagră ucis pe Franz Ferdinand, moștenitorul Imperiului Austro-Unguresc, împreună cu Ducesa Sofia. Franz Iosef, împăratul, n-a stat mai mult de o lună și-a pornit războiul, dând mâna cu Nemția și cu puterile mari. Noi am lăsat femeile și copiii să adune porumbul și ne-am dus la luptă cu Franța, Rusia și Anglia de partea noastră. Antanta, cum îi zicea. Mergeam să luptăm pentru România Mare, pentru Basarabia, Transilvania, Crișana, Banat și Bucovina. După victorie pe toate fronturile în toamnă, a urmat o iarnă neagră și grea. Pe izbânda din Ardeal a fost în zadar. Pierdurăm Turtucaia și Flămânda și ne-am retras plângându-ne morții să apărăm puțina Românie de dinainte de război. Nu plânge, maică Românie, l-am să mor neîmpărtășit. Un glonț pornit spre pieptul tău, cu pieptul meu, eu l-am oprit. Am presărat glia țării cu sute de eroi, tineri, bătrâni, femei, copii. Credința în visul României mari era zdruncinată. De Sfântul Nicolae, după ce în toamnă am pierdut pe rând Sibiu, Brașov, Târgu Jiu, am cedat și Bucureștiul. Totul părea pierdut. Dar noi am luptat. Am luptat și am apărat tot ce mai era pământ românesc. Abia în vara lui 1917 am văzut din nou raza speranței ce ne mâna pe toți de aproape un an. Dar am plătit scump. Părea că am murit cu toții la Mărășești, Mărăști, Oituz. Mai bine pieream toți decât să mai cedăm o palmă de pământ românesc. Atâta sânge! Pe aici nu se trece! Așa ne-a strigat Grigorescu, generalul. Și nu s-a trecut. Din sângele vostru se va ridica curat și măreț o țară românească a tuturor românilor. Am mai luptat un an. În primăvara lui 1918, învingând teama unor primejdice, ne pândeau din afară. Sfatul țării din Basarabia a semnat unirea cu țara la Chișinău. Vrem să rămânem români pe pământul nostru strămoșesc, strigau și bucovinenii prin glasul lui Sextil Pușcariu, și în prag de iarnă au votat și ei unirea pe veci a Bucovinei cu regatul României. Apoi, într-o sfântă zi de duminică, sufletul neamului românesc s-a adunat la Alba Iulia.
Era decembrie 1. Oameni îmbrăcați în straie de sărbătoare, cu cocarde, încinși cu tricolorul, purtând steaguri, călări în căruță sau pe jos, mergeau la Marea Unire. Toată lumea cânta. Toată lumea ne plângea pe noi, cei căzuți pe front. Nu plânge, Maica Românie. Adună tot ce-i bun sub soare. Ne cheamă și pe noi la praznic, când România va fi mare.